paharul, supărat cu cine calul, supărarea gata, gata, că-i pleacă din casă fata. Pe pietreta mă odihnesc, aci pe jumătate ceas și mă trezesc. Cu noaptea chiar plec pentru voi, să puteți să vorbiți voi, pe perde voi. Stop, acolo, la minor. Ascultă-mă și cu mine, Carol de Sambur și în 2 minute am fost aici în familia ta, așa s-a uitat. Pentru cum scrii lui, din partea lui Calu. Calu, 2, bă. O treabă bună că te-am amărat. Două vorbe cum mă pricepe cel mai bine, că ăsta e terenul unde joacă cel mai bine. Asta e strada mea. Ia să fie atenție pentru tot ce înseamnă familie prezent aici în curte la Calu. Omul cu inimă mare, care cum îl cunoaștem toți de ani de zile, a listat, a făcut multe, dar nu și-a lăsat copiii lui, cum a putut și a crescut. Cât a putut el de bine. Cuvinte reale, unde ne regăsim majoritatea dintre noi, ăștia care au trecut în 40, 50. Cam așa. Viața noastră e ca și o scadă, Doamne, te urcă și te comoară. Ce bine că la urcare, când ești înare, ce goane. Dar mai rău la coborâre, când uită cum toți dă-n tine. Sărmana la coborâi tăi, e o vorbă așa de dos, când ești bun ești filmat în prost. Iau, s-a făcut o lume brărea, oamenii să ține de casa mea, îmi vorbește bine în față, dar m-ar curăța de viață, ce lume periculoasă, perversă și dușmănoasă. Tot ce spune că mi-e frate, mi-a luat viața într-o noapte. Toată lumea știe felul, am știut să-mi țin nivelul, nu m-a schimbat portofelul. Ia-o-ți, să asculte copiii mei, că am tras multe pentru ei. Veniți taică lângă mine, că să-mi prind amărăciune. Stăvanul Calu, facem de joc. Iau, o singură strofă socru mare, facem o socru mică. Merită că e socru mic să-i facem și lui câteva vorbe pentru copilașii lui, care i-a crescut cu sudoare, cum aș știu chiar mai bine. Pentru mine, Doamne, fata e ca aerul și
Când doi fi bătrân prin curte, copiii să nu mă uite, să spună la lumea toată, ca la mușii un tată n-a dat înapoi vreo